Bună, sunt Alina Aliman și astăzi suntem într-un studio parfumat alături de Iulia Neagoe la Luviane. Bună, Iulia! Bună! Bine ați venit! Iulia, spune-ne când a început povestea brandului Luviane. Brandul în sine l-am creat acum 2 ani, dar povestea a început cu mult înainte, pentru că de când eram mică tot făceam amestecuri parfumate. La un moment dat pe parcurs am realizat că sunt foarte alergică la substanțe de sinteză și am început să-mi creez propriile parfumuri. Cei din jur, foarte curioși, normal, au început să îmi ceară și ei. Spune-ne povestea fiecăruia dintre parfumurile existente în colecția actuală. Am încercat să creez pentru fiecare etapă din viața femeii câte un parfum. Asta înseamnă că și o parte din ingrediente au legătură cu povestea. Mister este primul parfum pe care l-am creat fără să citesc un rând despre parfumerie, deci a fost totul instinctual, pentru că primul de fapt este cel pentru domnișoare. Aia e prima etapă, adolescența, mă rog, copilăria, adolescența, așa am denumit-o, și apoi etapa de căutarea perechii, ritualul de împerechiere, femeia fatală, începutul familiei și femeia mamă. Și pentru că erau prea multe femei, am zis că e nevoie de o mână forte care să le țină în frâu. Și așa a apărut Darzalas, parfumul masculin. Apropo de școală de parfumieri și de nas de parfumieri, știu că trebuie să ți-l antrenezi cumva sau... Da. Cum faci tu? Păi, aproape în fiecare zi stau în atelier, încerc să fac tot felul de combinații fără să mă uit ce ingrediente pun și apoi să încerc să le identific. Bineînțeles că pun deoparte sticluțele ca să am cu ce să mă verific după aia. În plus, cam tot ce pot să miros, deci lucrurile și produsele la care nu manifest alergii, le iau și încep să disec substanțele și apoi mă verific cu ce scrie pe ambalaj, tot felul de jocuri. Ce înseamnă ingrediente naturale sau ce înseamnă un parfum făcut din ingrediente naturale? În cazul meu cel puțin, ingredientele nu sunt numai naturale, cele mai multe din ele sunt bio. Nu pot fi toate bio, pentru că, spre exemplu, sunt extracte care se realizează cu tot felul de solvenți. De exemplu, lemnul de santal sau, nu știu, sunt multe ingrediente la care nu e posibil să se extragă uleiuri esențiale de parfumerie bio. Apoi folosesc pentru apele de parfum alcool de cereale, care este natural, iar pentru parfumurile solide, într-adevăr, ceara de soia și ceara de jojoba sunt bio. Într-un parfum, câte ingrediente intră în mod obișnuit? Nu pot să zic că există un mod obișnuit. Pentru că poate să intre și 5, 6, poate să intre și 18, poate să intre oricâte. Care a fost cel mai dificil parfum? Cel mai greu a fost să-l fac pe cel pentru mame. Greu ca și, nu neapărat ca timp, că e următorul ca timp, dar ca și complexitate și practic m-a consumat cel mai mult. Am avut și perioade în care am avut impresia că nu mai simt nimic altceva. Deci aveam în nas doar mirosul ăla. Am avut vreo 2-3 săptămâni, nu simțeam nimic altceva. Deci puteam să miros absolut de orice, de violete care miroase foarte puternic sau de trandafiri. Nu simțeam. Aveam în nas mirosul de la Cotis, atât. Care e esența care îți place ție cel mai mult? Iris. Irisul este preferatul meu și după aia balsamul de Peru. Sunt 2 ingrediente cu care, culmea, nu am făcut încă un parfum în această colecție, urmează să fac. Ce pregătești în lunile următoare?
Păi, parfumuri de cameră sunt în teste două variante. Cel mai sigur o să fie în preajma Crăciunului, la începutul lunii decembrie o să le scot pe piață. Bijuteriile parfumate. Colecția se cheamă Podoabe Parfumate. Mi-a luat foarte mult până am reușit să ajung aici. Aproape 4 ani am căutat o colaborare pentru partea de bijuterii de argint și voi avea și o colecție limitată pentru perioada sărbătorilor de iarnă cu parfumuri solide în cutiuțe vintage de argint. Mulțumim, Iulia, că ne-ai primit astăzi în atelierul tău și multă baftă cu următoarea colecție de parfumuri. Mulțumesc și eu că m-ați vizitat și sper să am succes în continuare. Mulțumesc mult!